Dar ziceam ca temă de ce ai nevoie pentru a-ți face wireless-urile. Ziceam că investiția de care ai avea nevoie nu este una foarte, foarte mare. O masă de rulat, sau două, sau trei, în funcție de câte dimensiuni de wireless-uri vrei să-ți faci. Apoi, fiecare după preferințe. Eu prefer această mașină de Nocina Carnia, la care am atașat conul. Cred că scoate foarte bine cârnații. Nu știu, mi se pare și mult mai practic. Dacă puteți să-mi scrieți careva cum se vede și cum se aude. În același timp vă aștept și cu întrebări. Care este și foarte cald, nu pot să scot foarte mulți cârnați odată. Se scot tot pe rând. Adică fiecare cum îl scot sau doi cârnați, după care să rulez, pentru că se usucă cârnațul și nu mai pot să rulez, să fac bilele. Da, vorbeam mai devreme despre lichid. Cineva întreba despre lichidul de CSL, când o să fie gata. Ziceam că astăzi l-am pus în practică, adică am pus modul că poți să faci acest lichid. Sau una dintre modalități, cum poți să mai putea să-l faci. E făcută. Dar probleme cu masa tot mai mari apar. Dar nu mi se pare deloc greu să-ți rulezi singur wireless-urile. Chiar încurajez pe toți să faceți chestia asta. În primul rând ai costul produsului, costul bilei este mult mai mic. Apoi poți să faci dimensiuni, să zic, ce dimensiuni vrei tu, mai mari, mai mici. La fel și calitatea ei este mult mai bună decât cea din magazin. Aici, fiecare cu părerea lui, dar asta e părerea mea. Chiar și cu Salut, Florine! Să scuze pentru deranj, pentru neplăceri, se mai întâmplă. Mersi mult pentru informații, că spune că se vede foarte bine. Sunt conectat la wireless, deci ar trebui să meargă, doar că din când în când mai cade, nu știu din ce cauză. Dar ziceam că și cu o tehnologie mai veche, adică un mod de a face wireless-uri mai vechi, le poți face fără nicio problemă, nu ai nevoie de investiții foarte, foarte mari, gen malaxoare sau... Bine, dacă ai nevoie de cantități foarte mari, atunci da, ca să-ți faci 10-20 de kilograme pentru tine sau
chiar și 50 de kilograme dacă vrei să le faci. Le poți face și astfel, fără nicio problemă. Am mai fost întrebat și despre rețeta de boilesuri, cea de squid cu condimente, dacă o să mai apară pe canal, cu siguranță că o să apară. Precum și toate videoclipurile, cum am mai spus. Cum am reușit și eu să văd comentariile. Aștept cu întrebări din partea voastră. Uite. Cu probleme, fără probleme, o lădiță este plină imediat. Să mai facem încă una. Și încă una. Cam 2 lădițe jumate ies din 3 kg de mix. Da. Inițial am avut să facem o partidă de pescuit acum la începutul lunii, începutul lui august, de fapt weekendul viitor, doar că din păcate a căzut, nu am găsit rezervare, o partidă în Cehia, pe un lac nou, un lac unde sunt ceva trofee mai mari. Sperăm să reușim să facem rezervarea undeva sfârșit de septembrie. Până atunci o să urmeze o partidă în România. Din păcate alta nu mai reușesc. Vă mulțumesc de prezență. Se pare că live-ul aici pe YouTube este diferit față de TikTok. E bine de știut treaba asta. Da, Florine, erau mai multe persoane prima dată când am intrat. Se pare că unele nu au revenit. Asta e. Da, probabil că lumea are și alte ocupații. Ce pot să zic? Da, treaba merge destul de repede. Aici lumea este lipsită de întrebări, se pare că.
Da, ar trebui făcută treaba asta, să băgați pe grupuri, așa este Florin, doar că nu pot din momentul de față să fac treaba asta. Aș fi recunoscător vouă cu cât mai multe distribuiri, dar așa ne putem aduna un număr cât mai mare. Bine că reușesc să văd comentariile. Credeam că le pot vedea direct pe telefon. Se pare că nu este așa. O să fac următorul video, probabil de acasă sau următorul live, am să zic. Și o să fie puțin mai diferit. Adică o să fie diferit, mă refer că o să fiu mult mai pregătit pentru el. Adică acum știu cam cum merge treaba aici pe YouTube. Dar probabil că puțin mai târziu era și mult mai multă lume liberă, disponibilă, să stea pe live. Bun, hai să venim eu cu o întrebare. Câți dintre voi vă rulați boresurile singuri? Sau dacă credeți că acest lucru este o practică bună sau nu? Să deschidem un subiect de discuție. Dacă tot am intrat. Sau lumea nu este mulțumită pentru că am schimbat eu platforma. Asta îmi pare sincer rău. Dacă preferați mai mult cealaltă platformă, eu din păcate nu. Uite, Florin îmi spune că prefer să le cumpăr aceste bile. Da, Florin, ce să zic? Eu sunt total de altă părere, eu prefer să le fac. Aici fiecare e după plăcerea lui. Pentru mine chiar este o plăcere să rulez boilers-uri. Mă simt oarecum ca la pescuit, doar că nu am în spate sau pe lângă mine nu am apă, lacul. În rest, cam totul este identic, să zic. Bine, fără unghiță, fără capturi, dar atâta timp cât pregătesc marfă pentru peștișori, este bine. Da, așa este, ai nevoie și de timp, dar nu ai nevoie de un timp foarte, foarte mare ca să-ți rulezi. Uite, de exemplu, dacă stai o zi să-ți rulezi boilers-uri, să faci treaba asta, poți să-ți faci boilers-uri pentru o partidă de pescuit de 3-4 zile fără nicio problemă. Într-o singură zi. Ups. Da, am citit despre aceste lucruri, nu pot să zic că nu, dar nu ai nevoie de cunoștințe foarte, foarte mari ca să faci boilers-uri sau ca să începi să rulezi boilers-uri. Ce ai avea nevoie mai mult de
Cunoștințe despre ingrediente, fiecare ingredient ce rol are într-un mix, cu ce te ajută, ce face el, și chestiile astea le poți obține și din descrierea ingredientelor pe site-urile de specialitate, adică unde ele găsesc să le cumperi și de acolo poți să-ți dai seama fiecare ingredient ce face. Deci nu mi se pare o chestie foarte, foarte dificilă. Sau nu, probabil nu acum, pentru că am ajuns să cunosc destul de multe lucruri în domeniul ăsta. Păi dacă de cumpărat, sunt destule site-uri unde găsești să cumperi toate ingredientele ca să faci să rulezi boilers-uri. Sincer să spun, aici în Germania este plin, sunt foarte, foarte multe site-uri de unde poți cumpăra. Și în România sunt, dar nu chiar așa de multe precum aici. Asta este un lucru adevărat. Dar nu este greu. Absolut deloc. Da. Am nevoie de o nouă masă. Se pare că asta nu mai rulează cum trebuie. Trebuie să scot iarăși cârnații. Florin, la ultimul comentariu nici nu știu ce să zic. Da, o picătură. Astea sunt... Vai. Astea sunt, ce să zic, povești, nu altceva. Nici nu are cum să se întâmple treaba asta. Dacă pui o picătură, mai mult sperie peștii pe 2 km. Da, n-are rost. Da, multe din ceea ce se vede pe online-ul ăsta sunt ca să te facă pe tine să nu te apuci să-ți faci singur nada, să nu te apuci să-ți faci singur boilers-urile sau lichide sau alte chestii, mai degrabă să le iei gata făcute, pentru că cineva să câștige din treaba asta. Dar, na, fiecare cum crede, cum vrea, ce pot să zic. Uite, acum este ceva mai bine, dar tot nu se rulează chiar cum trebuie. Dar problema este de la masă, care s-a tocit, din păcate, destul de mult. La trecut am rulat destul de bine cu ea, tot cu mici probleme, dar a funcționat destul de bine, dar acum și astăzi a funcționat destul de bine. Probabil să fie și o problemă de la cocă. Și mai mult, dacă stăm să vorbim despre esență, despre arome, sunt lucruri pe care, sincer să spun, chiar nu ai nevoie să le adaugi într-un boilers, nici într-o nodă. Un simplu extract este suficient, sau făină de pește predigerată, este suficient ca să ai rezultate. Da. Se pare că e
Gata, gata. O să mai încerc să scot 2 cârnați, dacă nu o sunt nevoit să schimb masa. O să trec pe 24. Da, așa este. Și asta e o practică, nu știu, eu chiar nu înțeleg chestia asta, să scumpe cu bagurile. Da. Aici chiar și producătorii de nadă, unii dintre ei am auzit spunând că nu vă recomand să cumpărați bagurile, mai bine vi le faceți voi. Acum, da, fiecare cum crede, cum vrea, cum dorește, cum îi place. Dar sunt nevoit să schimb masa. Bun. O să trecem la bilă de 24. Pare că masa de 20 nu mai funcționează. Este o problemă, cumpărăm alta. Da, sincer să spun, Florine, nu am nicio plăcere să fac boilesul ca să le vând. Prefer să le fac pentru mine și cam atât. Nu vreau să trec la alt stadiu, la alt nivel. Ce încerc mai mult prin canalul ăsta e să încurajez lumea să-și facă singur boilesuri sau pe cei care vor să-și facă sfaturi, practici din ceea ce fac eu, din ceea ce cum rulez eu, cum le fac eu, altceva. Vezi, cum spuneai și tu mai devreme, că ai nevoie de timp. Ca să le faci, ba mai mult, dacă te-a pus să faci și cantități mari, ai nevoie de investiție, nici nu am chef de așa ceva, ai nevoie să-ți faci firmă, prefer să rămân boilesul pentru mine și cam atât. Bine, hai să schimb și capul. Da. O zi cu probleme. Da, se pare că de la făcut boilesul este puțin mai dificil. Intratul pe live. Probabil o să intru mai mult de acum de acasă. Trebuie să văd care cap este, cam 2 și nu mai știu care este exact. Hai să încercăm pe ăsta prima dată. Unul știu că merge bine și unul nu așa de bine. Dăm bătaie.
pare că e ok. Hai să mai scoatem. Încărnați 2. Da, că veni vorba de rulat boilesurile, compoziția unui mix, compoziția unui boiler nu trebuie să fie foarte sofisticat, cu foarte multe chestii. Lucrurile simple tot timpul îți aduc cât mai multe beneficii. Funcționează cel mai bine. Iarăși am făcut o prostie aici. Am amestecat cabilele de 20 cu cele de 24. Da. Acum, mulți dintre voi ați văzut probabil rețeta ce am postat-o, rețeta de boilesuri pe care am împărtășit-o și cu voi. Probabil că ați observat că atât mixul cât și partea lichidă nu este una foarte complicată. Este cât mai simplă, nu ai nevoie să complici lucrurile. Salut, Edi, îmi cer scuze pentru neplăceri. Salutare în Israel. Rola este cumpărată de pe eBay, am cumpărat-o de aici, din Germania. Încearcă să faci o căutare pe Google, nu cred că nu ai găsi. Hai să schimb capul, să vedem totuși și cu ăsta la cum merge treaba. În live nu mai cu peripeții, ce nu-mi plac treburile astea, maxim. Salutare de pe baltă, cum merge treaba? Hai spune-ne două vorbe despre hidrolizare. Da, păi nici eu nu e din România, Edi, nu e din România rola cumpărată. De aici, din Germania am cumpărat. În continuare este foarte, foarte cald. Se simte asta și pe consistența de la cocă. Uite, în Israel îmi zicea că în momentul de față este la concurs. O întrebare, dacă el își rulează singur boilesurile. Ai umectat barfood-uri cu Cobra și ai umectat barfood-uri cu hidrolizatul din ficat și acum le iei la Cobra. Da, nu este o practică rea ceea ce faci tu, mai ales pe timpul ăsta s-ar putea să funcționeze pe temperaturile astea cu apa caldă. Da, se pare că ăsta e capul bun. Deși este vară, eu sunt fan fishmeal-uri, nu prefer barfood-urile. În ultimul timp, multă lume am observat că face treaba asta. Adică barfood-urile au cam urcat în preferințele pescarilor. Eu merg pe fishmeal, de primăvara până toamna. La mine nu lipsește.
Laptopul ăsta se tot închide. O zi cu peripeții. Un prim live cu peripeții. Masa se mișcă, nu cred. O zi cu ghinion. Afară este cald. Da. Da, acum ești la... Chiar așa, Florine. Hai de capul meu. Bun, stai să beau puțin apă. Sincer, nu înțeleg și masa asta de ce mișcă. Chiar nu înțeleg. Nici o problemă n-am avut cu ea până acum. Bun, hai să revenim la comentariul lui Israel. Aia zice că vreau să fac pat de nadă pentru neutru și să ies în evidență ceea ce am pe montură. Da, este o practică oarecum la începutul partidei, doar că pe măsură ce peștele gustă din nada ta, nu cred că își mai face oarecum efectul. La început, acum da, e o practică bună. Și la începutul partidelor cam încerc diferite bolesuri la cârlig, critice, echilibrate. Și asta până ce peștele are încredere în nadă, până ce mănâncă nada aproximativ 12-24 de ore. După care cea mai bună momeală și de la cârlig este bila cu care o dai în apă. Acum, da, mai este și o altă diferență. În concursuri, interesul este cu totul și cu totul altul. Interesul este să prinzi pește mult mai mult, să ai trăsături mult mai multe. În partidele de plăcere este diferit. Adică acolo aștepți trăsăturile, dar nu cu intensitate foarte, foarte mare. Și dacă s-ar putea, sau cel puțin pentru mine, unul, dacă s-ar putea să fie mai mult pești mari. Da. De data asta merg foarte bine Decathlon-urile. Eu am mai spus-o, eu am pescuit o singură dată cu ele, am prins câțiva pești, nu am fost mulțumit. Da. Știu că mai multă lume le pescuiește cu așa ceva. Sau sunt mulți pescari care pescuiesc cu bolesuri mult mai ieftine, adică mult mai ieftine, mult mai slab calitativ, să zic așa. Cum și Decathlonele, ceva bolesuri de atracție, cu un conținut proteic scăzut, asta cu siguranță, pentru că nici nu ai ce să aștepți prea multe de la și te uiți la prețul lor. Da, în Israel, ce să zic, eu chiar îți sugerez să te apuci de chestia asta, nu este ceva foarte complicat, foarte greu. Și coca asta trebuie să o rulez cât mai repede posibil, dacă apare probleme.
Începe să se usuce tot mai mult. Are de prea mult timp decât stă aici. Da. Un sfat de la voi, cum să scap de caras. Încearcă să faci un pat unde să atragi mai mult carasul. Fă un pat mai aproape. Eventual, nu știu, ai voie să dai cu spombul, nu ai voie să dai cu spombul. Fă un pat cu grumbair, cu chestii din astea și pescuiește un alt pat de boilesuri mult mai, la o distanță mult mai mare. Acolo, pe patul de aproape, poți să atragi peștele mic, caras, plătică sau știu ce mai e din baltă. La fel, un adă dulce, cum ne zice și Edi. Cam astea. La Florine nu știu neapărat dacă chiar scap și cu picant de caras. Dar în ultima perioadă nu prea am avut probleme cu carasul, doar cu plătica. Aici, pe lacurile din Cehia, nici în Austria, nu găsești caras. Nu ai probleme cu el, doar cu plătică. Eu aștept să termin cu coca asta, că nu mai probleme mi-a făcut. Da, probabil funcționează, da, sincer să spun, nu știu, poate să-ți intre și pe... Nu e asta o problemă. Să-ți intre și cu picant, părerea mea. De exemplu, plătica nu are nicio problemă. Că ai picant sau nu e picant. Cu carasul, în ultima perioadă nu am mai avut probleme cu el, cum am spus, doar cu plătica. Și încearcă să pescuiești mai izolat, să nu folosi bile de atracție foarte mare la cârlig, să nu folosești, să eviți săculețul eventual sau pungi, nadă mult mai multă pe lângă cârlig. Da, cu cânepa poți să încerci să faci un pat de nadă mai aproape pentru caras. Să faci un pat de boilesuri mai la distanță mai mare pentru pești. Sau unde găsești tu zone. Unde știi că sunt zonele cele mai bune.
Da. Deja se vede și oboseala pe mine, sau se simte oboseala, simt oboseala, pentru că sunt plecat de azi dimineață de acasă. Am avut o zi foarte plină. Cam asta este ultima tranșă pe astăzi de boilers-uri, după care strângem echipamentul și ne îndreptăm spre casă. O să mai rămân cu voi pe live până ce termin de rulat coca, după care cred că o să-l închid și o să ne auzim eventual în condiții mult mai bune la un alt live weekendul viitor, cel mai probabil duminică, pentru că sâmbătă o să fiu iarăși la rulat boilers-urile. Deci duminică după masă spre seară ne auzim din nou pe un live. Sper să fie mult mai bun. Mult mai calitativ. Da, până Wilboc, te salut, Marius, Wilboc. Am văzut că ai făcut o partidă epică pe Tonciu, pe standul 7. Poți să-mi spui cam în ce distanță ai pescuit, padenade, din sponsor, dar din coblă. Mersi mult. Te salut și eu pe tine. Da, partida de pescuit a fost luna trecută, când am fost acasă, a durat 3 zile, cum ai menționat și tu, pe standul 7. Am pescuit doar boilers-uri, boilers-uri de 20 de mm, de la Cean, ceea ce rulez acum. Pescuitul l-am făcut doar din cobră, nu am nădit cu sprumbul absolut deloc. Am folosit aproximativ 8 kg, 9 kg de boilers-uri, dintre care au fost, să zic, vreo 3 kg, poate 4 de solubile, restul a fost tari. Patul de nadă l-am făcut undeva în 90 de metri, 95 de metri, pe acolo a fost. De pescuit am pescuit cu lansetele în scară, pe distanțe diferite. 2 lansete le-am ținut mai aproape de malul opus, una cam în 110 metri și una în 95, cam pe acolo a fost. Nu mai rețin exact distanțele, dar cam astea au fost. Știu că distanța pe standul 7, distanța până în malul opus este de aproximativ 120 de metri. Și cu o lansetă, cu a treia lansetă, începând de a doua zi, am pescuit pe intercepție cu ea, undeva în lateralul standului, spre căsuța 8, cam pe jumatea laptului. Cam asta strategia am abordat-o, adică strategie. Cam așa am pescuit. De nădit, în prima zi am nădit ceva mai mult, undeva la vreo 3 kg, 4 kg de boilers-uri, și după am văzut că densitatea de pești de 8-9 kg este destul de mare și nu am mai putut să mă scap de ei, adică trăgeau în continuu, nu aveam, indiferent ce punea la cârlig, 2 boilers-uri de 20, distanță rig mare, distanță de feed
la firul de păr destul de mare, la fel, doar întârziam trăsătura, același rezultat. Am redus cantitatea de nadă și am nădeam practic după fiecare pește și lucru care s-a văzut, începând cam de a treia zi, au început să intre doar pești mai mari. Referitor de la partidă, o să mai urmeze o partidă acolo pe Tonciul, o partidă luna viitoare și tot pe Căsuța 7. De altfel, în momentul de față, pregătesc spoilers-uri și pentru acea partidă. De data asta vreau să fac, sau încerc să fac o selecție mult mai mare, pentru că planurile de acasă niciodată nu se compară cu cele de pe baltă. Tot timpul este diferit. Dacă data trecută am avut soluble la mine, acum o să le las acasă. Și ceea ce o să mai iau cu mine o să fie bile mai mari, bile de 24. Împreună cu bile de 20, clar. Acum rămâne de văzut cum o să evolueze partida. Da, tot timpul îmi fac oarecum câteva planuri, idei, mai mult nu planuri, idei de acasă, cam cum să fac și cum să procedez, doar că totul decurge cum dictează peștele, adică ceea ce se întâmplă pe baltă, totul e în funcție de vreme, de cum mănâncă peștele, de unde găsesc peștele, ce pește este, cum trage peștele și așa mai departe. Niciodată nu fac planuri de acasă, pe care să mă țin de ele de la începutul partidei până la sfârșitul partidei. Deja nu mai înțeleg ce se întâmplă. Cred că oboseala aș pune cuvântul, cel mai sigur. Patru persoane mai sunt prezente pe live. Oh, salutare domnul Lucian, te salut, te salut. Ești prezent și tu pe baltă? Să trăiești, domnul Lucian, să trăiești. Uite, vezi? Și aici ne putem vedea. Este aceeași chestie, aceeași practică. Acum ai venit de la grătar. Să-ți fie de bine atunci. Da, eu am fentat grătarul. Probabil mâine o să fie o ieșire undeva, rămâne de văzut. Și
Și săptămâna viitoare tot la fel, o să fie fentat. Da, Luciană, de la Ceană, prepar acum, bineînțeles, pentru România. Și nu numai. Da, cu celălalt Boilers, nu știu când o să mai reușesc să mai fac o partidă. E cu probleme, să zic. Probabil undeva septembrie, octombrie, nu știu. Da, Lucian, am făcut rețeta de la începutul live-ului. Este rețeta exact cum o fac eu, cu gramajele, cu tot, cu partea lichidă. Păcat că ai fost la grătar și n-ai văzut. Ce pot să zic? Da, Lucian, foarte serios. Nu, stai liniștit, nu te stresa așa de mult. Păi nu crede că nu este adevărat. Da. Willy mă întreabă, te gândești să comercializezi la un moment dat bilele? Vorbeam ceva mai devreme pe live despre treaba asta. Nu știu dacă am plăcerea să mă apuc să fac, să devin un producător de nadă, pentru că este foarte mare bătaie de cap, ai nevoie de investiții foarte mari, comenzi și așa mai departe. Prefer să rămân la stadiul ăsta, să rulez pentru mine, dacă chiar cineva mai dorește și vrea să pescuiască cu bilele ce fac eu, pot să-l ajut să-l fac. Nu am niciodată, nu am bile pe stoc să le țin, să le păstrez de la un an la altul. Încerc tot timpul cu ceea ce fac să și pescuiesc. Da. Nu știu, nu pot să zic, nu zic nu. Nu știu niciodată ce-ți rezervă viitorul, dar în momentul de față nu-mi trece prin cap așa ceva și nici nu mă gândesc. Adică să produc în cantități foarte mari pentru vânzare sau să produc numai pentru vânzare. Chestia asta încă nu. Da, crezi tu asta, Lucian, aici este mult mai bine față de cealaltă platformă. Este mult mai bine. Sau asta e părerea mea. Acum, nu, probabil că unii dintre voi preferați cealaltă platformă, eu din păcate nu. Sincer, nici nu am avut-o instalată până nu m-am apucat de făcut videoclipuri, de postat. Problema care este cu cealaltă platformă, am mai zis-o chiar la începutul live-ului, nu am cum să fac videoclipuri foarte scurte în care să explic sau să vă explic ceea ce fac eu. Nu am cum să fac un videoclip de 1 minut în care să postez o rețetă de boilers-uri sau să-ți explic cum fac eu boilers-ul ăla, cum îl rulez și așa mai departe. Și pe TikTok nu merg videoclipurile lungi. Degeaba încerc să faci un videoclip mai lung, că nu merge, nu ți-l urcă. Asta este problema cea mai mare. Și apoi o altă problemă, să vă spun sincer, eu dacă aș putea, aș închide platforma aia cu totul. Dacă stai să vezi câte prostii se întâmplă pe ea. Sau câte lucruri mai vezi pe ea.
Aici, da, mașina de făcut cârnați. Dacă vrei, Lucian, te pot ajuta eu. Mai am încă vreo 3 sau 4. A fost Marius la Flowmart într-o sâmbătă și numai ce îmi trimite poză cu ele, nu știu, vreo 4 sau 5 a cumpărat. Găsești și pe aici de cumpărat. Dacă, după cum vezi, rulezi foarte, foarte bine cu... Adică scoți foarte, foarte bine cârnații cu ele. Merge totul perfect. Da, aici nu e nevoie de inimioare, aici cât e mai multe like-uri, cât mai multe aprecieri. Din păcate, până acum nu a apreciat nimeni. Și avea nevoie de cât mai multe like-uri la videoclip, aprecieri, sau aprecieri, like-uri și distribuiri, să ne adunăm mai mulți. Da, probabil că am intrat și eu puțin mult prea repede și lumea nu a fost disponibilă, să zic, să poată să intre pe live. Da, bine, Lucian, mersi mult de tot. Vezi că în partea de sus este un buton care arată așa. Apasă pe el, e suficient. Nu trebuie, odată e și e suficient, nu trebuie de mai multe. Uite, se pare că acum încet, încet se adună lumea, tot mai mulți. Dar, după cum am zis, o să încerc să fac următorul video de acasă, pregătit mult mai bine. Acum, asta e. A fost primul live, să zic. Un live și cu probleme și așa mai departe. Hai, mai rulăm, mai scoatem 2-3 cârnați. Sincer să răspund, aș mai pescui și cu cealaltă rețetă, aș încerca-o și în România, doar că la Tonciu nu... Adică nu că nu ar merge bila, că nu ai prinde pești cu ea, ai prinde, doar că pește... Adică la densitatea de pești care e acolo nu se prea potrivește pentru ceea ce vreau să scot eu din partidă. Tocmai de aceea am ales Peraceanu. Squidul se pretează pentru partide scurte, cum am gândit o bilă de atracție. Eu consider că chiar la primul test pe care am făcut-o cu ea, în 20 de ore de pescuit, am reușit să scot 4 pești, 14-13 kg jumate, un ten de 9 kg și unghiul de 5-6 kg. Deci eu zic că un rezultat a fost destul de bun. Bineînțeles că ea mai trebuie pescuită, mai trebuie testată. Dar începutul pare bun. Bun. Mai avem încărnat. Ne trebuie să-l scoatem. Dar, Lucian, tu scoteai cărnații cu mașina tot de măcinat carnea, dar electrică. Dacă a mers bine treaba și cu ea. Doar că, na, e riscul să se ardă. O folosești foarte mult.
Aici ai scoți cum vrei tu. Uite, deja coca s-a uscat mult prea mult. Bine că am reușit să o termin. Da, aici unde s-a rupt, trebuie să mai iau încă o dată totul. Bun, cam asta e. Am terminat. Ce pot să zic? Să vedem cât avem, o oră, 4 persoane prezente. O să închei aici live-ul și ce pot să zic mai mult? Săptămâna viitoare, duminică, cel mai probabil o să ne vedem pe un alt live. O să încerc să fac un live de acasă, să mă pregătesc mult mai bine. A fost prima dată, primul live pe YouTube. Sper să ne adunăm un număr din ce în ce tot mai mare și pe platforma asta. Până atunci, să aveți o zi faină, o zi frumoasă, o duminică frumoasă, o săptămână frumoasă și să ne auzim cu bine. V-am salutat! Ok, hai să vedem de unde închidem.